Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem o citire cu două variante de răspuns și am ales ca temă cine te poartă în minte acum, cine se gândește la tine. Poate știți, poate nu știți sau poate vreți să se gândească la voi o persoană anume. Să vedem dacă cineva se gândește la voi și cine ar putea fi. Și în timp ce îmi pregăteam cărțile, camera mi s-a mișcat destul de mult. Deci cineva are o tresărire când se gândește la voi sau cuiva poate ați dat bătăi de cap sau cineva suspină, da? Este aici fie un dezechilibru, fie o situație care are dute vino, ceva de genul acesta. Și avem două variante de răspuns, setul de cărți negru și setul de cărți albastru. Să vedem așadar numărul 1 și numărul 2. Sper să funcționeze comentariile. Am avut ceva provocări cu unul dintre clipuri. Nu-mi dau seama de ce YouTube a insistat să îmi oprească comentariile, pentru că nu eu am fost la butoane acolo. Într-adevăr, am livrat informație sensibilă, informație care vindecă, care trezește și care ajută oamenii, cu gândul că poate vreți să vă vindecați sau să vă ajutați. Să vedem. Pentru cei care ați ales grupul sau varianta numărul 1, cine se gândește la voi acum? Cine vă poartă în suflet? Cine stă cu gândul la voi? Cui ați dat voi bătăi de cap? Nu le citim întoarse. Avem un 7 de monede. Cineva care se gândește la voi, dar fără șanse, fără speranțe. Este cineva captiv în propria conștiință. Este cineva care așteaptă cu minte și răbdător, sau este cineva care a fost pus de voi la locul său și care știe că atât se poate pentru moment să păstreze tăcerea, să aștepte, sau o persoană foarte răbdătoare, foarte calmă, pentru unii dintre voi poate prea înceată pentru gustul vostru. Mai departe, regele de bâte. Cineva îndrăsneț, pe locuri poate manipulator, pe care într-adevăr s-ar putea ca voi să-l fi restricționat într-o anumită privință. Este un sens de limitare aici, din partea voastră, față de cineva. Se gândește la voi cineva care în acest moment are deopotrivă și atenția foarte mult îndreptată către planul material sau care poate are niște griji financiare despre care voi nu știți. Cavalerul de bâte, poate o persoană cu care ați avut o dinamică de love and hate, te iubesc sau te urăsc, sau o persoană foarte curajoasă, foarte îndrăzneață, în egală măsură și ușor imatură, un pic mai imatură decât v-ați fi imaginat voi la prima vedere. O persoană care, da, are curaj să vă spună lucruri, însă în acest moment se teme de ceva. Nu știe cum ar putea decurge lucrurile. Intuiția, deși poate i-ar spune fă asta sau fă asta, mintea îi blochează acțiunea. Avem karma sau lumea, o persoană cu care aveți o conexiune karmică. 9 de bâte, o persoană care înainte nu a avut curaj să facă lucrurile așa cum poate ați fi vrut voi. Pentru unii dintre voi o persoană cu care ați fost într-o relație stabilă, chiar și de căsătorie, sau stabilă de lungă durată. Aici este foarte multă karmă. Este un om care acum suferă, care acum se reculege, care acum se adună, care acum poate conștientizează
că este la capătul puterilor. Cavalerul de spade, un om care caută să vă capteze atenția. Se gândește la voi cineva, după cum spuneam, imatur și impulsiv, care ar face foarte multe lucruri, dar care este oprit din drum și din acțiune și din intenție de justiție, de un sens al rațiunii inexplicabil în primă fază, care este cumva adus în atenția acestei persoane de experiența voastră anterioară, de lucrurile care s-au întâmplat aici între voi doi. Este un rege de foc, este un rege de bâte aici, este energie multă de leu sau ați apărut pe radarul, în mintea acestei persoane, acum în perioada în care Venus, planeta iubirii, este în retrogradare. Împărăteasa. Poate fi și un semn de pământ aici, poate fi și un semn de aer. Se gândește la voi o persoană care admite și recunoaște calitățile pe care le aveți, dar sieși. Nu a putut să vă spună anterior sau nu a știut cum tot ce a simțit sau poate nu v-a văzut așa anterior, însă în acest moment această persoană, la simpla rostire a numelui vostru, tresare și vă asociază cu împărăteasa. Ar spune ce bărbat sau ce femeie. O persoană care știe unde îi este locul acum. Știe că și dacă ar veni către voi, ar primi poate un refuz, un reproș sau ar trebui să vină pregătit sau pregătită de luptă și nu poate. Ori este o persoană foarte comodă, ori este o persoană fricoasă, deși are încredere în sine în mod normal, în acest context, în dinamica relațională cu voi, are frică și teamă, dar va căuta o cale să vă abordeze. Unii dintre voi veți fi abordați de cineva care clar are atenția pe voi. Există un proces aici mental care îl tulbură, însă va găsi o cale să prindă curaj să vă abordeze. Să vedem mai departe. Ce ne spune acest rege de bâte aici? Justiția, judecata. Un rege de bâte care, oricât de puternic ar fi omul din spate, persoana aceasta, femeie sau bărbat, acum cugetă. Se gândește de 2 ori înainte să acționeze. Dacă în mod normal ar fi acționat în acest context, în relația cu voi, acum stă puțin pe loc. Se poartă ca și când ar vrea și cu toate astea, în mintea sa, are un dubiu că ar putea fi refuzat sau refuzată sau că ar trebui să dea socoteală. Cavalerul de bâte are onoarea întoarsă, ce interesant. Un om care a greșit la nivel de morală față de voi, poate, sau dacă este cineva nou, cineva se poate teme aici, această persoană se poate teme că poate nu va ajunge vouă la nivelul așteptărilor, poate vă vede pe voi mai presus decât ei, poate se tem că nu au ce să vă ofere la nivel financiar sau poate se tem aceste persoane că nu i-ați putea băga în seamă. Unii dintre voi aveți legătură sau de-a face cu niște oameni care sunt influenți, care au un statut financiar bun sau o funcție bună, ușor aroganți. Acești oameni, da, se gândesc la voi. Dacă rezonați cu descrierea, vă rog să-mi spuneți. Abundență, bogăție neașteptată și codul liberului arbitru pe dos. Cineva care nu are de ales, care plătește o karmă.
Pentru unii dintre voi se gândește la voi o persoană care poate nu este liberă să acționeze așa cum ar vrea. Se află într-o situație din care ar vrea să scape. Unii dintre ei s-ar putea să fie căsătoriți și să aștepte, poate, actele pentru divorț. Sau vor să divorțeze, sunt în proces să divorțeze. Pentru alții dintre voi sunt oameni care se gândesc la voi și sunt într-o relație, sunt constrânși de o relație aici, nu pot divorța, pot să vorbească cu voi, da, dar așa cum vin, așa și pleacă. Mesaje. Și după cum spuneam, există un moment aliniat în spațiu și în timp, când această persoană, sub cifra faetonului, va lua o hotărâre în primă fază și apoi va acționa în consecință când va găsi o cale, își va căuta, își va croi o ocazie și un moment potrivit. Să vedem mai departe cine se gândește la voi acum sau cine vă poartă în suflet. Prințul. Cineva care are sentimente romantice pentru voi. O persoană puternică, exact cum am spus. O persoană cu influență. Sau o persoană care se teme că v-ar putea pe voi influența. Sau o persoană care se teme de potențialul vostru și de puterea voastră. Pentru că împărăteasa este divinul feminin în toată plenitudinea sa. Posibil să fie o persoană imatură care se teme, care știe, poate, că nu se ridică la nivelul așteptărilor voastre sau care poate v-a greșit anterior sau care poate este îndrăgostită de voi și nu are curaj să declare. Ce caracteristici mai are această persoană? Copil divin. Poate o persoană care are copii sau poate voi aveți copii și această persoană nu vă poate aborda din această cauză. Cineva care poate este visător sau cineva care vă vede pe voi, vă vede lumina. Aura voastră strălucește și această persoană este profund atrasă de voi, este cu ochii pe voi. Această persoană se conectează la voi, cel puțin din punctul lor de vedere, găsesc un nivel de conexiune aparte cu voi. Pentru foarte mulți dintre voi să știți că aveți un admirator secret aici. Mergem mai departe. Cine vă poartă în minte acum? Cine se gândește la voi sau cine vă poartă în suflet? Achieverul, magicianul. Cineva care, da, este hotărât, dar care în preajma voastră nu se poate manifesta așa cum își dorește, are sabia în jos. Vedeți, cavalerul acesta de spade nu poate face cum vrea el. Un om, da, o persoană pe care voi cumva ați blocat-o, voi cumva ați pus un zid sau pur și simplu voi, emanația voastră electromagnetică, puterea voastră, blochează această persoană. Cineva aici se teme. Cineva vă vede pe voi foarte onorabili și se tem că nu s-ar ridica la nivelul așteptărilor voastre. Mai vreau detalii despre acest prinț. Magicianul. O persoană inteligentă. Dar care nu poate face nimic în acest moment. Ce ne mai spune acest prinț aici? 10 de bâte. Cineva care nu poate admite, cineva care se teme de eșec. Cineva care se teme de eșec este o persoană care nu suportă să piardă. Sau care are temeri în general. Cavalerul de cupe. Vă poartă în minte cineva care vă poartă și în suflet și nu vă poate spune acum. Și din nou cavalerul de bâte. S-ar putea să fie cineva
cunoscut pentru unii dintre voi și să aveți interacțiune, dar să nu bănuiți că această persoană vă poartă în minte și în gând. Iar pentru alții dintre voi este o relație din trecut. Este cineva care a intrat și a ieșit din viața voastră constant. Și cu toate astea nu v-au dat drumul, da? Nu s-au îndepărtat de voi. Încă o carte. Ce ne spune magicianul aici? De ce nu vă abordează această persoană? Pentru că voi sunteți o piatră rară, o piatră prețioasă, sunteți prea buni pentru ei. Sau dacă vă cunosc, nu v-au apreciat la adevărata voastră valoare atunci când au fost lângă voi. Și acum se tem. Și servitorul. Acum se tem, pentru că mai au un singur as în mânecă. Și apoi asta e totul. Iar această persoană va căuta să intre în viața voastră sau să reintre în viața voastră într-o formă și sub o formă prin care să aibă succes. Pentru că nu își permit să piardă sau pentru că nu mai au timp de pierdut. Este totul sau nimic din punctul lor de vedere. Să vedem ce ne spun și talismanele. Un număr 4. Un împărat sau o persoană foarte muncitoare. Foarte muncitoare. O persoană care, să spunem că a avut o morală poate îndoielnică sau care nu este la fel de pur, de corect. Sau poate asta crede această persoană că îți spune voi despre ea. O persoană capabilă de gesturi frumoase de iubire. Poate în trecut nu le-a făcut și acum a învățat. O persoană care, dacă vă cunoaște, ar șterge cu buretele tot ce s-a întâmplat, la modul că ar putea să reapară din senin în viața voastră, ca și când nimic nu s-a întâmplat. O persoană care s-ar putea să nu fie în aceeași locație fizică cu voi, în același oraș, în aceeași țară, dar nu este neapărat valabil. Cineva care nu a renunțat la voi sau, dacă este o persoană nouă și voi nu știți cine este, este o persoană care vă are de mult în vizor și este foarte răbdătoare. O persoană care își caută drumul și care va avea o șansă, veți afla. Pentru cei care sunteți cu gândul acum la cineva și știți despre cine vorbesc aici, a existat o istorie aici, a existat karmă, a existat multă acțiune aici și pasiune, dar și ceartă. O persoană cu care s-ar putea să aveți copii sau ei au copii, sau o persoană care v-a reactivat traumele din copilărie, o persoană care s-a vindecat sau se vindecă, caută să vindece distanța, pentru că a existat înainte energie toxică aici. O persoană care acum se simte mai iubitoare sau vrea să fie mai iubitoare, a învățat să fie mai iubitoare. Da, o persoană care își va încerca norocul, cu puțină băgare de seamă că s-ar putea să fie și ușor arogantă. O persoană care are marcaj puternic pe copilărie. Copilăria a însemnat ceva sau are povestiri multe legate despre copilărie. Avem un săgetător. Aici poate fi cineva care lucrează în vreo instituție care este conectată cu legea sau în publicații, jurnalism sau care scrie frumos, recită frumos, scrie poezii, citește mult, este profesor, este la catedră, care este înțelept, care este de altă naționalitate cu voi sau care în acest moment este pe alt meleag față de țara natală, o persoană pasionată poate de istorie, de politică, poate fi săgetător, poate fi pești. Avem inițialele URF și J. Poate fi cineva cu care ați lucrat anterior sau poate să fie cineva cu care voi
împărtășiți sau împărțiți spațiul locativ, nu știu, un vecin de bloc, un vecin de pe lângă casa voastră. Aici este cineva care se teme că voi ați putea avea sentimente de ură sau este doar în mintea sa acest lucru. Pentru foarte mulți dintre voi poate fi din Balcani această persoană sau din vest, Balcani sau vest, orice ar însemna poziția geografică acolo. Cineva care merge cu fața. Nu cred că este rac sau dacă este rac, a învățat să meargă înainte. Dar este cineva care nu dă drumul ușor lucrurilor. Este o persoană care colecționează. Este o persoană care strânge, acumulează și nu prea aruncă lucruri. Sau nu prea lasă de la sine. Destul de încăpățânat așa. O persoană despre care voi s-ar putea să nu aveți o părere neapărat bună. Sau această persoană să creadă că voi nu aveți o părere bună despre el sau despre ea. O persoană cu care aveți un legământ. Karmă. Este un suflet cu care voi v-ați mai întâlnit prin alte vieți. O persoană plăcută, o persoană frumoasă, o persoană atrăgătoare. O persoană care în egală măsură poate fi pasionată de fotografie sau care vă urmărește pozele și activitatea pe mediile de socializare. O persoană care se află în jurul vostru. Deja. Sau are legături cu ceva instituție, a depus un jurământ. Poate fi cadru didactic, medic, profesor, în vreo instituție de stat, militar, etc. Judecător, avocat, procuror. Nu este exclus. Sau o persoană care își iubește meseria sau care atunci când muncește face cu drag ce face. O persoană încăpățânată. Pentru unii dintre voi poate lucra în construcții, în medicină, în administrație, orice fel de administrație. Și cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult, sper că ați rezonat cu citirea, vă aștept în comentarii, să fiți bine sănătoși, trec la următorul grup. Să vedem pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, cine se gândește la voi acum, cine vă poartă în gând, în suflet, în minte, cum vreți să-i spuneți. Să vedem. Și la voi un rege de bâte, nu le citim așa, ca și la grupul celălalt. O persoană pasională, o persoană atrăgătoare, o persoană plină de încredere, un pic zeloasă, atrăgătoare, frumoasă, are ceva. O persoană cu un statut financiar bun, sau căreia nu-i place să fie singură. O persoană care nu suportă singurătatea sau care este mereu înconjurată de oameni. Caută mereu să iasă, să fie în centrul atenției, glumește, este vocală, vorbește tare. O persoană care în acest moment pare a fi singură sau o persoană mulțumită așa de sine, poate prea mulțumită de sine, cu o aliură așa ușor autosuficientă. O persoană glumeață, o persoană mereu pusă pe șotii, o persoană care trece foarte ușor de la o stare la cealaltă sau care glumește doar atunci când îi convine, sau o persoană care odată râde, odată plânge, cu ghilimele de rigoare, și voi ar trebui să vă adaptați stărilor prin care această persoană trece. Este energie de leu și dacă este energie de leu aici, această persoană poate avea Mercur în rac sau poate avea marcaje și pe rac acolo, dar și pe fecioară. O persoană care a depășit recent niște traume sau care poate are ceva provocări cu sănătatea, dar ceva foarte specific. Fie că știți această persoană, fie că nu. O persoană se gândește la voi. Regina de bâte. O persoană care crede că vă potriviți foarte bine. Sau o persoană care vă vede ca de la egal la egal. Posibil să fiți prieteni. Posibil să fiți chiar prieteni sau să cunoașteți această persoană. Soarele. O persoană care are
tot ce-i trebuie. Sau poate nu are atâtea pretenții de la viață. Este mulțumită cu ce are. Este o persoană care trăiește poate la nivel vibrațional așa de azi pe mâine și spune destul de des să fim noi sănătoși până mâine. O persoană care a avut parte de suferință în viață, dar o persoană care se gândește clar la voi, că voi sunteți ceea ce își doresc ei acum, că voi sunteți drumul. Nu vor nimic altceva decât pe voi. Și lumea, o persoană care nu renunță ușor la voi. O persoană care stă cu ochii pe voi și nu renunță la voi ușor. Foarte interesant. Să vedem mai departe. Ce ne spune de data aceasta acest rege de bâte? Este o energie diferită față de grupul numărul 1. Acest rege de bâte față de celălalt, deși există și aici o similaritate, este mai hotărât să vă curteze. Este o persoană, unii dintre voi cunoașteți persoana, alții dintre voi o veți cunoaște. Este cineva care vă tot caută, tot lansează, cel puțin dacă nu frontal, subtil, invitații, glume, mesaje subliminale pentru ca voi să înțelegeți că această persoană vă place, că are intenții cu voi. O persoană oficială, ca și la celălalt grup, incredibil. Vedeți că la mine energia când lucrează și spune, Domne, toți suntem unul, nu separați. O persoană care construiește, o persoană care oficial v-ar putea fi dedicată, o persoană care consideră sau vă consideră pe voi jumătatea perfectă pentru ei. De ce se tem aici cu 4 acesta de cupe? Se tem că voi i-ați putea respinge. Sau această persoană crede că nu are foarte multe de oferit, că nu i-ați putea alege. Această persoană, dacă începe să vă curteze, se teme de faptul că i-ați putea respinge și că i-ați putea vedea neserioși sau poate imaturi. Așa se văd ei prin ochii voștri, mai imaturi decât voi. Ce ne spune acest 10 de spade aici? Aici simt că energia acestei persoane este, exact cum am spus, cumva de astăzi pe mâine și din punctul lor de vedere este foarte bine așa, au un spirit liber, trăiesc lejer. S-ar putea această persoană să nu aibă o locuință stabilă sau să, deși să spunem, are o anumită vârstă, să nu știe exact ce vrea încă de la viață, să fie într-o continuă căutare, voi să fiți mai maturi, mai așezați, mai stabili, mai coerenți, mai hotărâți în viața voastră, iar această persoană să fie cumva intimidată de voi, intimidată. Și deși vă curtează sau ar vrea să vă curteze, are așa o ușoară temere că i-ați putea respinge tocmai pentru că ei sunt trubaduri. O persoană care este în preajma voastră, ori lucrați împreună, ori ați fost colegi de clasă, de serviciu cândva, sau o persoană cu care v-am spus aveți ceva comun de împărtășit. Este o persoană hotărâtă ca pentru voi să se schimbe, ca pentru voi să se maturizeze. Sau este o persoană matură în sinea sa, care a trecut prin multe, dar modul în care trăiește acum viața este unul lejer, pentru că suferința i-a fost mare anterior.
și-a hotărât să ia viața ușor, să trăiască lejer, să se bucure de viață și de momentul prezent. Și asta îi creează o falsă imagine de om imatur în ochii voștri, poate, sau în general, în lume. Și atunci această persoană, dacă prinde curaj să vă curteze, vă va arăta și această față de om matur. Pentru curtare aici, pentru cineva care v-ar putea spune că vă place, avem petrecăreții, că nu îi veți lua în serios sau că nu îi luați în serios dacă deja îi cunoașteți. Pentru femeia matură aici, reuniune. Unii dintre voi cunoașteți persoana aceasta, sunteți în contact sau ați fost anterior. Ocupația, ce ne spune? Melancolie. Este o persoană care, după cum spuneam, trăiește de astăzi pe mâine. Nu are un cel, un sens direct, sau dacă are o funcție, pur și simplu nu își trăiește viața la serviciu, ci se bucură de viață în rest. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o persoană care este serioasă doar la serviciu și atunci să fie un mare paradox modul în care se comportă când are ceva de făcut față de cum ar trata viața personală. O persoană care în tinerețe a dat totul și a primit puțin. A avut parte de multă suferință această persoană, a pierdut mult și atunci de aia acum se ascunde. Această persoană poartă o mască, ascunde durerea sub această formă foarte exuberantă și îndrăzneață sau arogantă pe care o afișează. Ce mai știm despre această persoană? Persoana aceasta în sinea sa este un rege, este un om înțelept, este un om care conduce, s-ar putea să pară ușor agresiv sau agresivă, dar este și un om care extrage oportunități din tot ceea ce vine către sine. Folosește fiecare ocazie sau fiecare oportunitate pe care o are în viața sa, spre binele propriu. Se folosește de tot. Trăiește carpe diem, la maxim. Ce mai știm despre această persoană? Asta este o carte goală pe care puteam eu să scriu aici ceva. Această persoană este o surpriză pentru voi. Este o surpriză, este un fel de cameleon. Se poate adapta în orice situație. Este un mister. Este o persoană foarte misterioasă. Un mediator. Un foarte bun negociator. Această persoană nu-l cunoaște pe nu, să știți. Are o strategie personală în viață și anume aceea de a trăi. De a trăi, dar este o persoană capabilă de respect. Este o persoană capabilă de respect atunci când este într-o vibrație înaltă. Altminteri poate manipula ușor, să știți. Sau poate întoarce așa lucrurile în favoarea sa. Ce mai știm despre această persoană? Cerbul 1, magicianul. Un om deștept. Un om care se poate adapta. Energie mercuriană, poate fi Gemen, poate fi Fecioară, poate fi un om bun, un foarte bun strateg, un foarte bun negociator, exact cum am spus. Poate fi și Berbec aici, element de foc, leu. Ce ne spune aici acest rege? Un om care se teme de suferință sau care ascunde o mare suferință sub aparenta imaturitate sau jovialitate sau voce. Un om cu traume, dar un om care nu se dă bătut ușor.
un om iubitor, un om destul de stabil emoțional. Această persoană nu este ceea ce pare, afișează o mască pentru a se proteja, să știți. Să vedem ce ne spun și talismanele. O persoană care are copii sau o persoană a cărei copilărie a fost marcată. O persoană care nu are nevoie de o casă ca să creeze o familie. Familia este acolo unde sunt oamenii dragi lui. O persoană foarte adaptabilă. O persoană care a trăit și a experimentat multe în viața sa și care trăiește efectiv în momentul prezent. O persoană care crede că sunteți jumătatea lor mai bună, care vă vede ca pe un egal. O persoană, exact cum am spus, iubitoare, este un suflet pereche. La celălalt grup era karmă, aici este un aliat care vă poate ajuta să vă transformați. O persoană care vrea să se elibereze de durere, vrea să elimine blocajele, vrea stabilitate, în pofida aparenței. Karma, da, suflete pereche, dar de natură înaltă, vibrațional înaltă. O persoană care poate avea probleme cu reumatismul și articulațiile. O persoană în sinea sa copilăroasă, foarte copilăroasă, sau glumeață, spune multe bancuri. Dar acest lucru, v-am spus, este o mască pentru a-și ascunde vulnerabilitatea. Suferă. O persoană puternică. Dar care se regenerează. O persoană vorbăreață și aș îndrăzni să spun destul de gălăgioasă așa sau vorbește tare. O persoană credincioasă. O persoană care conduce sau o persoană căreia îi plac mașinile sau poate practica vreun sport sau are, nu știu, fermă de cai, trăiește într-o zonă rurală, plac drumețiile, plimbările, este o persoană activă. 3 chei. Ce interesant! Ce interesant! Poate pentru unii dintre voi v-ați găsit jumătatea, dar nu sunteți disponibili, sunteți într-un trio amoros aici, deși nu simt neapărat trio amoros, dar poate fi. Sau este o persoană văduv sau văduvă. Asta poate fi aici. O persoană care s-ar putea să prefere primăvara spre vara, o persoană pricepută. O persoană pricepută, o persoană alături de care aveți de curățat o karmă, aveți de trăit o relație sau de experimentat această interacțiune pentru că această persoană își achită o karmă față de voi. O persoană care în mod normal, poate multora dintre voi nu v-ar fi pe plac și cu toate astea ați ajunge să vă îndrăgiți reciproc. O persoană care așteaptă, dar nu foarte mult. Se plictisește repede, la un moment dat se plictisește. Avem inițialele B, A și J. O persoană care face un tratament sau care vă tratează cu respect. O persoană care are niște trăsături particulare, are ceva la ochi, ochii ies în evidență, o persoană a cărei voce o puteți recunoaște oricând dintr-o mie, o persoană căreia îi plac băuturile fine sau, atenție că s-ar putea să aibă așa o atracție către alcool sau alcoolul să ascunde de fapt suferința aceasta. O persoană care s-ar putea să aibă un copil, adolescent, poate pentru unii dintre voi. Pe care poate o întâlniți din întâmplare sau care își va croi singură o ocazie către voi.
Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie o persoană cu care ați încheiat relația, dar care va face și va organiza și va orchestra lucrurile astfel încât să pară că vă întâlniți întâmplător la un moment dat. Și aici din nou mi-apare o persoană inteligentă, coleg de serviciu, colegă de serviciu pentru unii dintre voi. O persoană capabilă să negocieze cu foarte bune abilități de vânzare, de negociere. Și cam atât, dragii mei. Sper că v-a plăcut, că ați rezonat cu mesajele, vă aștept în comentarii. Să fiți bine, vă mulțumesc pentru tot, să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!